Salutare, prieteni! Astăzi o să încercăm împreună să descărcăm, să downloadăm o melodie în format MP3 video de pe... Eu am ales 4 site-uri cu muzică, dar voi puteți descărca de pe absolut orice site cu muzică. Eu am ales cele 4 site-uri: Trilulilu, YouTube, Metacafe și Vimeo. Ce vom face cu aceste 4 site-uri? Simplu, vom descărca o melodie de pe fiecare site. De exemplu, de pe Trilulilu alegem melodia aceasta în format MP3, vama veche, vara asta, dăm click pe ea, se încarcă și în câteva secunde o să și cânte. Ok. Dăm un simplu click. Ea se downloadează în 6 secunde. S-a downloadat. Ieșim din Trilulilu, intrăm în YouTube. În YouTube să presupunem că ne place un videoclip și dorim să-l downloadăm. De exemplu, ne place acest videoclip, click pe el, se încarcă, așteptăm câteva secunde. S-a încărcat, dăm un click pe butonul download și în 5 secunde am downloadat clipul. Ieșim din YouTube, intrăm în Metacafe, la fel alegem un clip, să presupunem că ne place acest clip, dăm un click pe el, așteptăm iar 2, 3, 4, 5, 6 secunde. Deci până acum avem deja 2, iar click, s-a downloadat în 2 secunde, ieșim din Metacafe, intrăm în Vimeo, să presupune că ne place un videoclip de pe Vimeo și am dorit să descărcăm. Simplu îl alegem pe acesta, să zicem, dăm un play, se încarcă, s-a încărcat și un click și se downloadează în 20 de secunde. 3, 2, 1, s-a descărcat. Ok. Le putem vedea aici pe toate, cele 4, 3 clipuri și o melodie în format MP3, Trilulilu, YouTube-ul, Metacafe și Vimeo. Acum să vedem dacă descărcat sau descărcat, dar să vedem și cum s-au descărcat. Să le punem oarecum la treabă, să vedem, să ne și cânte puțin. Acesta merge. Clipul de pe YouTube, să vedem dacă e ok, merge, da? Ok. Acesta de pe Metacafe, să vedem. Foarte bune clipurile de pe Metacafe. Și acum Vimeo, să vedem, da. Ok. Ok. Despre ce este vorba? Cum am putut intra pe 4 site-uri și cum am putut descărca o melodie la alegere fără prea mare bătaie de cap și într-un timp foarte scurt. Toate 4 la un loc nu au depășit 30 de secunde. Cum am făcut, să zicem, lucrul ăsta? Simplu, printr-un browser. Browserul se numește Torch, simplu de instalat. Și cum se instalează și cum puteți să-l aveți și voi pe laptopul, pe calculatorul vostru. Deschidem motorul de căutare pe care îl aveți acum pe calculator și vom scrie simplu Torch, dăm Enter și acesta este Torch Web Browser, click pe el, acesta este site-ul, pagina
Iar site-ul se numește torchbrowser.com. Da, aplicația este gratuită, doar pentru versiunea PC. Un click pe download și s-a descărcat în mai puțin de 2 secunde. Ieșind din Chrome și aceasta este aplicația noastră, programul nostru, care se instalează foarte simplu ca orice alt program. Dublu click pe el. Vine, cum se spune la pachet, cu opțiunea bifată de a face torch ca browser și adăugarea unei iconițe pe desktop. Am debifat, deselectat prima opțiune, am lăsat adăugarea iconiței și dăm accept și se instalează browserul numit Torch. După ce se instalează, pur și simplu veți avea pe desktop această iconiță a browserului, care o să mai apară și în bara de jos. Eu am și în bara de jos. Și când doresc să descarc o melodie, simplu deschid, scriu formația sau numele sau titlul melodiei, o caut sau site-ul respectiv și dacă îmi place o melodie sau un clip video, îl pot descărca. Cum? Simplu. În bara de sus, dreapta, sunt 3 butoane. Share, da? Dacă doresc să share-esc acel post, acea melodie pe Facebook și Twitter, dacă vreau să o downloadez, și torrentul care momentan îl las în off, că nu ne interesează. Aceasta este aplicația. Eu am găsit-o acum 2 serii, am tot încercat să downloadez o melodie de pe un site de muzică și tu m-ai chinuit cu fel de programe care dădeau tot felul de erori și fel de torciul ăsta. Mi se pare o idee interesantă, practică, poate fi folosit și ca un browser de zi cu zi, aceleași calități și atribuții ca și browserul de la Chrome. Acestea să zicem că au fost informații pe care eu am ținut să vă spun. Dacă considerați că merită să fie împărtășită, să fie share-uită, să fie dată mai departe către prieteni, probabil dacă și eu aș fi primit un link acum 2 zile cu web browserul ăsta, cu ajutorul care pot descărca melodiile sau, mă rog, melodia aceea pe care tot încercam să o găsesc și nu găseam, eram probabil foarte, foarte fericit. Acestea sunt informațiile. Eu sunt Cristi și până data viitoare să auzim mai de bine.